dimineață. Ne ajută să scapi de greață și-ți crește moral. Bună dimineața, oameni buni. Știri din Neamț, Mesagerul din Neamț, în direct aici în studioul nostru. Așa cum spuneam de vineri, vom avea astăzi, avem astăzi un invitat cu care vom discuta lucruri extrem de serioase și de interes major pentru fiecare cetățean în contextul actual al războiului numit intervenție specială din Ucraina, al fluxului de refugiați și, trebuie să o spunem, chiar dacă unii se vor supăra, a posibilității, că posibilitatea există unui posibil conflict, ca acest conflict să se extindă. În numărul viitor al Mesagerului de Neamț, în ediția scrisă, veți putea citi un interviu deosebit cu un fost șef de stat major al Armatei Române, care spune niște lucruri din perspectiva pe care o are de strateg militar și spune niște lucruri extrem de interesante. Asta așa ca un fel de deschidere. Invitatul nostru de astăzi este domnul colonel Mihai Ciprian Mitrea, șeful ISU Neamț. ISU, spun eu așa rapid. Bună dimineața, bine ați venit. Bună dimineața și bine v-am găsit. Înainte de a vă provoca cu o primă întrebare, aș vrea să spun telespectatorilor noștri că domnul Mitrea, pe lângă faptul că este în funcție de conducere de mai mult timp, nu întâmplător am insistat să vină astăzi, pentru că domnia sa, parcursul pregătirii pe care a făcut-o, a avut și o specializare în managementul dezastrelor împreună cu Agenția Federală de Management al Dezastrelor din Statele Unite ale Americii. Da? Deci sper că e corect. Da, asigurarea continuității funcționării instituțiilor în cazuri, în astfel de cazuri, a fost un curs foarte, foarte interesant. Și mai aveți și la Lozan un curs pentru modul... Acelea sunt în modul online, da, a fost o preocupare pe zona aceasta preventivă, cred că dezvoltase în subiectul anterior cu dumneavoastră, sunt principii diferite între abordarea NATO și ONU. ONU se axează mult pe zona preventivă, Organizația Națiunilor Unite, și are un birou UNISDR care este axat pe ceea ce înseamnă reducerea riscului dezastrelor. Și aceste cursuri sunt făcute în acest sens, pe partea de reducerea riscului de dezastre. Există niște conferințe mondiale organizate la 15 ani. Ultima a fost la Sendai, în Japonia, pentru că ei sunt vârful de lance în acest domeniu, în 2015. Și acolo a fost lansat un cadru asumat de vreo 160 de țări. A fost și România prezentă la respectivul simpozion. Și imediat după a fost acest curs de reducere a riscului dezastrelor. În acest context, cumva, am reușit împreună cu Primăria Roman să se înscrie într-un astfel de program, My City is Getting Ready, se numește, în sensul că administrația publică locală este dispusă să facă pași în sensul acesta a reducerii riscului dezastrelor. Domnul colonel, aș vrea să discutăm astăzi, să abordăm două subiecte mari. Unu, partea de adăposturi antiaeriene, să spunem generic așa, adăposturi din județul Neamț. Știu că ministrul apărării a cerut în mod expres să se facă controle în județe ca să vedem care este starea acestor adăposturi, pe de o parte, și pe de altă parte, cu noile atribuțiuni pe care le are ISU vis-a-vis de gestionarea crizei refugiaților. Cu care doriți dumneavoastră? Cu aia începem. Da. Intrăm cu adăposturile ca să fim cumva în continuarea ultimei emisiuni. După cum o spuneam și atunci, aceste adăposturi de protecție civilă sunt destinate protejării populației în cazul unui atac aerian. Ca și film, ca și ipoteză, să spunem, în cazul în care ar apărea această posibilitate de violare a spațiului aerian de către aviația inamică, conform hotărârii 557,
Există un acord cu statul major al forțelor aeriene și noi suntem, IGSU este informat într-un timp foarte scurt și cred eu că într-un orizont de câteva minute putem să introducem semnalul de prealarmă aeriană. Bun. Aici vreau să vă întrerup un pic. Da. Semnalul de prealarmă aeriană. Credeți că în momentul acesta populația, deci tot a auzit alarme, exerciții. Aici vreau să ajung, să le descriu puțin. Asta vă rog. Știu. Îmi pare rău că nu am posibilitatea să-l dau pe post. Deci, lăsăm pe cel de la dezastre ca să nu bulversăm, da, pentru că practic exact. Ar fi patru tipuri. În principiu, conform legislației, aceste semnale se întind pe durata 2 minute. Cel mai eliberator dintre toate este încetarea alarmei, care este un sunet prelung, timp de 2 minute. Celelalte, avem o prealarmă aeriană, deci stăm în 2 minute cu ele. Prealarma aeriană are 3 sunete lungi de 32 de secunde și prevestește cumva potențialul atac aerian, pentru că dacă e să fim în acest scenariu, în momentul în care intră aviația, nu se știe dacă se duce pe Piatra Neamț sau pe Focșani sau unde se duce. În momentul în care apare iminența și acel zbor fix deasupra orașului, se intră și cu alarma aeriană și zic eu că sunetele gândite din timp de pace vor induce această stare fără a fi necesară o învățare a lor în prealabil prea mult. Pentru că sunt sunete cu durata de 4 secunde și pauză 4 secunde. Sunt 16 astfel de sunete. Deci este ceva, un ritm alert, care este de neconfundat, zic eu. Nu a fost introdus până acum. Nici prealarma aeriană nu cred că s-a jucat până în acest moment. Deci la prealarma aeriană sunt 3 sunete de 32 de secunde, la alarmă avem sunete de 4 cu 4 secunde ca pauză. Și este o chestiune foarte, foarte alertă și în momentul ăla trebuie să apară adăpostirea. Ca și adăpostire, dezvoltarea fondului de adăpostire vine în corelare cu percepția statului asupra riscului de război, zic eu, în timp, și din asta apar și normativele. În elaborarea acestor normative, atât pe securitatea la incendiu, cât și pe partea de protecție civilă, există MEDERAP-ul, care dialoguează cu societatea civilă și cu noi și este un MEDERAP. Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice, la un moment dat. Între timp, el tot se schimbă. Da, nu mai este un minister care se ocupă de elaborarea de normative. Și atunci, și pe securitate la incendiu, există un dialog cu noi și un fel de negociere. Pentru că noi suntem, să zicem, poate mai catolici decât Papa și vrem un nivel de securitate foarte sus. Vine zona economică, care încearcă să echilibreze puțin și să nu încarce operatorul privat sau persoana fizică, dacă e cazul. Și din negocierea asta rezultă un normativ. În cazul de față, avem o decizie a prim-ministrului din 1999, ultimul normativ pe... Cam veche. Da, dar și războaiele sunt rare. Sau, știți, nu a existat o preocupare în concret. Și atunci... aceste normative stabilesc cam cum ar trebui să arate din punct de vedere constructiv, fie că discutăm de securitatea la incendiu, fie de protecție civilă aici. Diferența față de securitatea la incendiu este că dacă în acest moment vrem să facem dintr-o hală, nu știu, piața, că este aproape, să schimbăm destinația să facem altceva, putem să venim cu instalații pe ea și să o echipăm încât să corespundă normativelor. Dacă vrem să-i facem adăpost de protecție civilă, mai greu, pentru că acesta se face la momentul inițial, la momentul construcției. Pentru că ori ai subsol, ori nu ai. Subsol, deci dacă nu l-ai, nu mai poți să mai faci ulterior un adăpost. Sau cu niște costuri imense. Și niște costuri imense nu se justifică din punct de vedere economic. Și de aceasta există o hotărâre de guvern, care și aceasta este actualizată periodic. Ultima dată a fost în 2016, care stabilește categoriile de construcții la care este necesară elaborarea acestor sau întocmirea documentației pentru adăposturi de protecție civilă. Și ele, după cum vă spuneam, vizează
clădiri cu suprafețe de 600 de metri pătrați și care au din proiectare subsol. Deci nu este obligatoriu. Statul nu vine, dacă ea din start nu este gândită cu subsol, statul nu te obligă să faci subsol și ulterior implicit și adăpost. Bun. În acest context, fondul de adăpostire la nivelul județului Neamț asigură undeva la 3% din populație adăpostirea în aceste adăposturi de protecție civilă. Acum, în caz de atac aerian, legea protecției civile spune că această adăpostire se poate face și în beciuri, grote, galerii de mină, este exprimarea din lege. Cert este că recomandarea este de a ajunge undeva în centrul clădirii, să fim la distanță față de ferestre și să avem cât mai mulți pereți care au o anumită rezistență la trecerea unei eventuale muniții. Am văzut cu toții, cred, imaginile din Ucraina și poate că în mijlocul unor clădiri, în cazul unui atac pe fațade, să zicem, există șanse de supraviețuire. Poate că sună cinic, dar ați văzut acele clădiri de locuințe care văzut. Practic sunt rupte părți din fațadă. Dar mijlocul? Atunci, ideea este să mergem la mijloc și dacă are subsol, chiar dacă el nu este ca adăpost, prevăzut ca adăpost, se poate deci, merge la spațiile acestea tehnice care există în blocuri. Deci în momentul ăsta nu ar trebui, nu știu, o instruire făcută cu cei care locuiesc în blocuri. Cu cei care se ocupă. Adică, știți cum e? Eu vă dau un exemplu. Mă oprește cineva duminică seara, stă în bloc cu mine, în Bărăței, și îmi spune, zice, domnul Bănescu, știți cumva la cine cheile de la subsol? Da. Un om în vârstă, la 75-80 de ani, nici nu mai știu cât are, și am întrebat, zice, cum putem intra acolo? Este această preocupare la nivelul oamenilor. Nu știu, întreb. Și când ați făcut aceste controle, le-ați făcut doar la adăposturile de pe listă. Da. Dar prin blocuri cine merge? Primăria? Cine se ocupă? În principiu primăria. E drept că ar trebui poate o campanie. Dar aici este foarte sensibilă abordarea. Știți, poți produce isterie, da. Exact. Și am văzut ce s-a întâmplat în alimentarea la carburant. Suntem specialiști în isterie, da. Da. Și de asta noi așteptăm cumva de la nivel central un mesaj limpede. După o analiză care presupunem că cineva o face. Un mesaj limpede care să nu inducă panică, pentru că și aici trebuie studiat puțin mesajul, cred eu, și să fie cât se poate de explicit. Apropo de benzină și de isteria cu benzina, ne-am revenit foarte repede. După isteria cu benzina, știți cel mai interesant banc pe care l-am auzit pe drum mergând? Mi-a spus unul îl vede pe un tip răsturnând în șanț benzină cumpărată cu 12 lei. Păi ce faci, ești nebun, arunci benzina cu 12 lei? Și că am găsit la pompă cu 7,50 lei și n-am vasă în care să o pun. Așa că e bine. Suntem români, ne-am revenit repede. Deci... Da, da. Trebuie un mesaj limpede și clar, care să nu inducă panică și care să scoată în evidență locațiile în care populația se poate adăposti într-un astfel de caz. Pentru că depinde și de muniția care se folosește, pot să fie rafale și atunci de gloanțe, să spunem, și atunci un subsol. Iarăși, el prezintă o protecție clară. Aceste adăposturi, parte dintre ele, au probleme legate de etanșeitate a ușilor și a gurilor de evacuare. Și atunci, în cazul utilizării unor substanțe toxice de luptă, în momentul de față nu sunt eficiente. Uite, ajungem și la concluziile controlului pe care l-ați făcut. Deci primul lucru care l-am reținut, ușile și sistemele parte, de aerisire. Nu la toate. Deci discutăm de câteva nereguli majore. Practic, aceste adăposturi de protecție civilă sunt proiectate să adăpostească parte din populația, din parte, mică parte din populație. Da. Chiar foarte mică, dacă ne raportăm. Foarte mică. Cam 8.000 de locuri am înțeles că avem în piatră. Eu 3% știu că era un calcul cu 3% din populația județului. Aceste
Deci, printre reguli, ca să asigure o protecție totală, să zicem, pentru fiecare ocupant al spațiului este prevăzut un spațiu, o suprafață de 1 m² și un volum de 2,5 m cub de aer. Pentru a asigura protecția căilor respiratorii, trebuie să ai aceste etanșeități. Sau, discutăm de sau echipamentul aferent. Vedeam azi dimineață într-un adăpost din Ucraina, e adevărat un adăpost special pentru copii și mame cu copii, spunea așa, avem aici 300 de locuri, avem măști cu tot echipamentul, un caz de atac chimic, avem apă, avem mâncare, avem cutare. Nu cred că se pune problema la s-ar ajunge, probabil, cu echipamentul, s-ar reuși o distribuire a lui, pentru că, eu zic că avem capacitatea de a-l distribui la adăposturile acestea existente, fără niciun fel de problemă. Așadar, un adăpost ca și structură de principiu, ca să aveam o schiță, dar nu știu dacă merge de pus. Puteam să punem de acolo înainte. Da. Dar dacă o arătați la camera, de pe telefon, trimiteți-mi eu mie în WhatsApp în timp ce vorbim și încercăm să o punem. Practic, discutăm despre... Un adăpost nu e complicat. Are 2 camere principale. O secundă, vă rog. Nici o problemă. Asta este farmec unei emisiuni în direct. Exact. Nu că ar lumina foarte mult, să zic, dar e o schiță preluată din acea decizie a prim-ministrului. Ea se regăsește și în... O să încerc și o să intru în legătură directă cu colegul, ca să poată să ia de pe practic, switcher. Ea are o... Ai reușit, Bogdan? Da, vă rog, are o structură destul de simplă acest adăpostul în general. Au 2 camere destinate adăpostirii, un grup sanitar și un acces protejat de ușa metalică și o ieșire de siguranță. Acea ieșire de siguranță ar trebui să se ducă undeva la 1/3 din înălțimea clădirii în care se află adăpostul. Avem adăpostul pe ecran, te rog să-l mărești. Da, este o structură de principiu a acestor adăposturi și după cum se observă în partea de stânga sus, sunt scările de acces în subsol. Acolo este un mic sas, da? După care se ajunge în cele 2 încăperi, încăperile de adăpostit, încăperile cu numărul 2. La încăperea cu numărul 3 sunt toaletele, în partea stânga jos, și undeva în dreapta sus este ieșirea de salvare. Această ieșire de salvare este un canal, să-i spunem, de 1 m x 1 m, care ar trebui să ne scoată la 1/3 din înălțimea clădirii. În ideea că are loc bombardamentul, se dărâmă parțial clădirea și trebuie să te scoată dincolo de dărâmături. Și prin acel canal este și admisia de aer pentru ocupanții adăpostului. Admisia de aer care poate să fie cu filtre sau fără filtre. Deci poate să fie admisie simplă, clasică. Există un motor și un dispozitiv de a aduce aerul în încăpere. Există un calcul raportat la numărul de persoane, volume și filtrele aferente care să asigure și protecția în caz de atac cu substanțe toxice de luptă. După cum se vede în această schiță, avem de protejat 2 intrarea pe ușă, precum și acea ieșire de pe ieșirea de salvare. Și acolo trebuie să avem aceste etanșeități, motiv pentru care una din regulile constatate a fost că nu este asigurată partea aceasta de etanșeitate a ușilor. O alta este legată de acele filtre despre care vorbeam anterior, sau întreaga instalație de filtroventilație nu este una, nu funcționează la parametri optimi, pentru că și aici, dacă timp de decenii nu am avut acest risc, nu există nicio preocupare, să spunem, de a le repara și de a le menține într-o stare de operativitate. Este adevărat că din punct de vedere economic un astfel de filtru este destul de costisitor și el
are un număr de ani ca și durată de valabilitate și ar fi însemnat să se schimbe foarte, foarte multe. Mă gândesc că la apariția unei iminențe, a unui conflict armat, s-ar reuși o dotare a acestor. Eu am o întrebare simplă. Funcționează grupurile sanitare? Ele sunt în regim uscat, deci nu există cu canalizare. Se pot duce inclusiv toalete din acestea ecologice. Am înțeles. Deci nu există o soluție pentru ele. În principiu, cam aici ar fi și de reținut că din cele 73, unul dintre adăposturi de la un operator economic a fost desființat ca urmare a demolării clădirii. Deci a dispărut, deci, clădirea, a dispărut atunci. Clădirea și implicit și adăpostul. Bun. Cine merge în aceste adăposturi? Cine le utilizează? Sau? Da. Adică există un plan? Cine ajunge acolo? Cine, sau cei din jur se duc acolo? Pentru că toată lumea va fi tentată să se ducă spre un adăpost. Mulți vor spune, domnule, nu stau la mine la casă, nu știu ce, mă la adăpost. Sau nu stau la mine la bloc. Mă duc la adăpostul ăla, nu intru la mine sub bloc, că nu am cum. Da, ele nu sunt în capacități foarte mari. În piatra ar fi probabil polivalenta, undeva cu 150 de locuri, dacă nu mă înșel, pe fiecare adăpost și are 4 de acest tip. În principiu se adăpostesc cei care utilizează clădirea. Bine, la polivalentă nu e cazul. Este și, cum să spun eu, timpul este foarte scurt. Adică în iminența, în ideea că ar apărea, ar fi introdusă alarma aeriană, nu cred că plecăm de aici până la polivalentă. Păi de asta spun, polivalenta este practic aproape... E puțin probabil, se spune că sunt activități în interior și... Aproape, o luăm în calcul doar așa, că e undeva la marginea orașului. Adică cea mai mare capacitate practică, asta cred că e cea mai mare, e practic inutilizabilă pentru cei mai mulți, poate cei care stau alături în zona. Da. Da. Și asta e greu. Da, și acolo, la momentul de față, ca și fluxuri, ea este încuiată, polivalenta... Sunt niște discuții. Și mai sunt, mai este molul de la 1 mai, care are un adăpost. E parcarea molului respectiv. Da, parcarea care poate fi folosită. Adaptată. Da. Dar în principiu, dacă se introduc acele semnale despre care vorbeam, cred că trebuie să ajungem sau să gândim dinainte niște locuri în care am putea să ne protejăm familie. Deci să fim cât mai la centrul clădirii în care suntem, în care ne aflăm. Dacă suntem la casă și avem beci, cu siguranță beciul e demers în beci. Și după aia să avem și partea cealaltă de un radio cu baterii în care să auzim, pentru că dacă apare un bombardament efectiv, e clar că se întrerup rețelele de alimentare cu energie electrică, cu gaze, cu telefonia, cel mai probabil. Rezistă câte ore rezistă un astfel de telefon. Că chiar discutam cu colegii de la Siret că una din preocupările refugiaților din tabără, pentru că avem acolo 20 de colegi care fac lucrul ăsta, era de a-și încărca telefoanele și au apărut niște standuri de a le permite să le încarce cu cartele noi date de către operatorii de telefonie mobilă, în așa fel încât să asigur comunicarea lor cu familiile, și era una dintre principalele preocupări. Bun. Deci, cu adăposturile ne-am cam lămurit care e situația. Deci, faptul că ultima reglementare din 1999 decizia spune multe. Deci, e clar că cei care se gândesc că de la nivel înalt au ocolit problema. Sau, nici nu a reprezentat un risc. Știți? Poate că ați văzut după colectiv, reglementările parcă s-au strâns puțin. Știți? În momentul în care în mentalul colectiv apare riscul, este conștientizat, să spunem, apare reacția și lumea are alte solicitări sau societatea civilă vrea ca toate școlile să fie ok, ca spitalele să fie ok. Bine, și înainte de colective, dar atunci parcă e mai...
Eu sper să nu existe un asemenea eveniment care să genereze așa ceva, da. Pentru că atunci, ca de obicei, noi ne vom trezi și vom face lucrurile pe repede înainte și nu știu dacă întotdeauna foarte bine, în ciuda celor care sunt puși să aplice aceste lucruri. Bun. În concluzie la subiectul acesta, suntem într-un fel fiecare pe, aproape pe cont propriu într-o asemenea situație. Contează foarte mult felul în care reacționăm în acele momente și felul în care ne protejăm pe noi și pe familia noastră. Revenind la isteria cu benzina, ați văzut cum practic marile orașe, și nu numai marile orașe, și orașele mai micuțe, au fost practic blocate. Ați ieșit în echipe mixte în perioada aceea și ați văzut că era foarte greu să intervii, să te apropii de o benzinărie, să discuți cu oamenii. Da, era să discuți cu oamenii. De irascibilitate. Stau și mă întreb cum s-ar reacționa într-un moment de genul ăsta la noi, pe situația asta de atât de instabilă, în momentul în care ar ieși oamenii în stradă și să zică vine războiul și hai să plecăm pe infrastructura care o avem, pe tot ce este. Cred că nu ar fi foarte vesel și nici pentru forțele care ar trebui să asigure ordinea n-ar fi foarte vesel. Nu. Da. Haideți să mergem spre cealaltă parte a emisiunii și să discutăm un pic despre noile atribuții ale ISU. Eu, sincer, nu-mi vine să zâmbesc, dar câteodată mai și zâmbesc când văd că se dă tot în aia care trag, ca să spun așa. Li se dă din nou și din nou și din nou și mai mult. Probabil că ați fost prea eficienți în anumite perioade. Vă mulțumim pentru exprimare. Și atunci este... ISU a rezultat din protecția civilă și pompieri. Deci este o instituție apărută în decembrie 2004 și practic această parte de protecție civilă se amplifică, să spunem, în ultimii ani, în sensul că și pandemia sau gestionarea multor aspecte legate de pandemie prin ISU vine și din această zonă de protecție civilă. Și acum, în momentul în care starea de alertă de pe COVID a încetat, acel Centru Județean de Conducere și Coordonare a Intervenției, care se ocupa de tot ceea ce înseamnă verificare paturi libere din spitale, zona de ATI, încărcare, incidențe, informare primării, parte de verificare carantinației, evidența lor. Tot acest centru, practic, și-a încetat activitatea pe zona de COVID și s-a repliat destul de repede pe ceea ce înseamnă conflict sau îmi scapă expresia utilizată. Deci ceea ce se întâmplă dincolo de granițele noastre la est și nord. Deci este un război numit intervenție specială. Așa, o intervenție specială de la granițele noastre. Și această intervenție specială generează la nivelul județului Neamț, dar și la nivel național, bineînțeles, generează această problematică specifică refugiaților. Și această problematică ține de zona aceasta umanitară și zona de protecție civilă. Prin această idee a protecției civile, noi suntem cei care coordonăm, să spunem, la nivel județean, toată problematica specifică refugiaților care ajung la noi în județ. Absolut tot. Aproape tot. Da, da. Aproape tot. Bine, sunt instituții cu atribuții în acest sens. Eu știu partea de Inspectoratul Județean de Imigrări, care are biroul din Neamț, care chestiuni specifice, sunt ale dânșilor. Dar integrarea acestor misiuni revine la noi și avem accentul pe
asigurarea nevoilor de bază, să zicem. În momentul în care ajung refugiații, trebuie să le asiguri cazare, masă, îmbrăcăminte și materiale de igienă. Conform legislației apărute în ultimele două săptămâni, ISU este instituția care va asigura plata cazării și a hrănirii. Deci ISU va asigura plata cazării. Și atunci, cum faceți cu cei care sunt cazați, de exemplu, la persoane fizice? La persoane fizice a apărut o hotărâre de guvern chiar sâmbătă, dacă nu mă înșel, care reglementează și acest aspect, în sensul că dacă o persoană fizică are primiți ucraineni și cazează, va informa primăria de pe raza căreia sunt acești ucraineni cazați despre numărul de persoane și perioadă. Primăria centralizează, trimite la ISU și noi virăm într-un cont al trezoreriei al primăriei respective suma aferentă numărului de zile de cazare, dar se decontează în acest caz doar hrana, 20 de lei pe zi. În funcție de numărul de persoane și numărul de zile. Urmând ca primăria, conform acestei hotărâri de guvern, să le vireze banii, fie prin cont bancar, fie în numerar. Chiar aștept când se vor termina lucrurile astea să vedem câte persoane fizice vor alege această cale, care pare destul de complicată, adică un om care ia niște refugiați și cazează la el acasă, nu știu dacă va merge să deconteze 20 de lei. 20 de lei pe zi. E posibil la prima vedere să pară o sumă mică, dar dacă facem un calcul raportat la o lună și la faptul că e posibil să fie mai și minori, adică dacă e o mamă cu doi copii, 60 de lei pe zi, 30 de zile, 1800. Nu da. Se face primăvară, dar există... Da, oricum, sunt niște bani. Sunt niște bani. Bun. Asta pe partea de hrană, deci la persoane fizice se decontează doar partea de hrănire, 20 de lei pe zi per persoană. Ca și cazare, a fost emisă o hotărâre de comitet județean care stabilește niște locații, 7 sau 8 dacă nu mă înșel, în care se va face cazarea acestor persoane. Trebuie să spun încă de la început. Locații care aparțin statului. Da, în prima fază da, pentru că în această hotărâre de guvern care reglementează plata cazării și a serviciilor de cazare sunt date două sume distincte. Pe de o parte sunt 50 de lei pe zi, pe persoană, la stat, deci în acele locații în care statul pune la dispoziție cu titlu gratuit spațiul și acestea sunt costuri aferente cazării, de 50 de lei pe zi pe persoană, și la privat se ajunge la 100 de lei pe zi pe persoană. În nota de fundamentare a acestei hotărâri de guvern se vorbește despre o sustenabilitate financiară, având prioritate aceste spații în care se asigură cu titlu gratuit cazarea. Nu înțeleg eu foarte bine. Deci, la privat, 100 de lei pe zi cazarea, de persoană. Dacă e o societate sau ce, un hotel? Din Horeca, din zona Horeca. Din Horeca. Da. Dacă e acasă la om, Nu, este nu primește nimic. Decât 20 de lei pentru hrană. Mâncare. 20 de lei hrana este peste tot, indiferent de locație de cazare, că e Horeca, că e stat, cămine, tabere sau alte. Deci dacă cineva pune mai multe locuri la dispoziție, în stil Horeca, cum spuneți dumneavoastră, primește 100 de lei pe zi. De persoană. De persoană. Nu mai mult de 230 de lei pe zi per cameră. Adică dacă... Are o mamă cu 4 copii și camera... E limitare. Da. Și în prima fază, noi am gândit să asigurăm undeva la 500 de locuri de cazare în zona aceasta a statului. Deja am semnat un protocol cu cei de la tabere, 250 de locuri. Venim cu internatele de la liceele din municipii, care mai sunt și sunt ok din punct de vedere al DSP-ului. Am găsit și Mănăstirea Neamț cu locație cu 100 de locuri și ne ducem undeva la 400-500 de astfel de locuri de cazare și zicem noi că reușim să preluăm
a fluxul din acest moment sau ce, din ceea ce a fost până acum. E de văzut cum, cum se vor mișca și pe, pe viitor. Și aici, practic, ISU, prin acele protocoale, am stabilit modul în care se face plata și ce documente trebuie să primim spre evidență, pentru că probabil ele vor fi verificate. Suma totală la nivel național este de 208 milioane lei, aproximativ 40 de milioane de euro, care, din câte am înțeles, se va intenționa să fie decontate prin fonduri europene ulterior. Și din fonduri europene, nu din... De fapt, da. Ele, acum, guvernul, din fondul de rezervă, a alocat bugetul către MEAI, MEAI-ul la IGSU, ca ordonator de, de credite, și ulterior, probabil cu documente justificative în spate, se va încerca o, o astfel de, de, de contare. Există un mecanism pentru ajutorarea refugiaților, care în mod normal ar trebui să funcționeze și pentru România. Da, da, da. Ar trebui să funcționeze, să vedem dacă noi nu cumva vom considera că suntem suficient de, de bogați ca să nu-l cerem. Noi, noi mergem, deci asta ar fi legat de cazare. Da. Și ieri sau alaltă ieri a mai apărut o hotărâre de guvern legată de transport. Practic, atunci s-ar întregi acest circuit, pentru că din ce am constatat până acum, marea majoritate a acestor refugiați sunt în tranzit prin județul Neamț și chiar prin țara noastră, adică ei sunt, nu sunt interesați să rămână, stau o zi, două, trei, doar niște cetățeni nigerieni ar fi intenționați să rămână mai mult, dar ei nu aveau... Dar ei au dreptul mai mult de nu știu câte zile. 5, prelungire de 10 și în final i-a preluat ambasada. I-am, deci mai mers mult cu nu CFR-ul. Pot să stea, da. Da, da, da. Ceilalți au dreptul la 90 de zile, ucrainenii, dar... Nu intenționează să rămână și atunci ei sunt în tranzit și sunt în căutarea transportului către extern sau către un oraș cu, cu aeroport. Pe CFR lucrurile sunt clare. Da, practic s-a punctat sâmbătă prin această hotărâre de guvern faptul că pe CFR au voie să meargă gratuit la nivelul întregii țări. S-a reglementat și partea de transport rutier național și internațional. Aici stabilește Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, stabilește printr-o hotărâre nevoile de transport și probabil că ISU va face o inventariere periodică a celor cazați și a dorințelor lor de deplasare și în ce țări vor să meargă. În funcție de aceasta, operatorii economici de transport rutier vor exprima o disponibilitate. Și cu aceste, cu documentele aferente, vor fi depuse la Ministerul Transportului, care va face decontul. Deci, practic, va fi, practic, transportul va fi plătit pentru firmele care vor să-l facă, da. Da? Cei care au transport internațional, într-o anumită sumă. E 0,2 lei în, pe național, pe kilometru pe persoană și în extern 0,4 lei. Da, bănuiesc că acoperă costurile. Cred, cred că e, da, dar fiind dat de Ministerul Transportului, cred că e făcut un, un calcul. Și în felul acesta, practic, reușim să nu să închidem circuitul. Din ceea ce ne vin, îi cazăm în acele spații și după aia interesul imediat va fi de a identifica transportul rapid, și de a evacua. Mai rapid transportul. De a evacua. De a, de a le satisface această nevoie, bine, să spun. Dacă vor să rămână, pot să rămână, dar am văzut că foarte puțini au rămas. Da, foarte, acum. Foarte puțin. Și în felul acesta zic eu că am ajuns la, la o așezare a, a, a acestei situații. Încă o dată țin să mulțumesc tuturor celor din societatea civilă care s-au implicat. Deci în primele zile, când nu existau aceste reglementări, partea de hrană clar a fost asigurată de către operatorii economici din zona Horeca. Am avut o farmacie mare care... parte și cazare au fost și cazare, în primele zile. Cazare, da. După aceea au intervenit locațiile la internat. Da, la da, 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 da. În primă fază au fost foarte mulți și cetățeni, fără nu neapărat persoane juridice, persoane fizice, da, care au făcut lucrul ăsta, apoi persoane juridice foarte multe implicate, fără a solicita bani sau fără a primi bani din partea statului, pe parte de cazare, de masă, de transport. Și cred eu că societatea civilă s-a implicat într-un mod surprinzător pentru mine unul. A fost o plăcere să văd această reacție. Da, de data aceasta nu s-a mai ținut cont de faptul că
nu a existat o, cum se spune, o percepție foarte bună apropo de Ucraina în societatea românească înainte. Românii au dovedit că pot să treacă peste resentimentele. Vedeau și drama efectivă a celor oameni. S-au axat pe drama personală a oamenilor. Pentru că trebuie să recunoaștem că nu exista o percepție extraordinară vis-a-vis de statul ucrainian. Cel puțin de anumite modalități ale lui de a se exprima vis-a-vis de naționalitatea celor care locuiesc în teritoriul statului respectiv. Deci ISU a devenit la modul concret de data aceasta un fel de mamă a rânduților. Da, deci vă ocupați acum și de cazare și de transport și de masă. Da, e o provocare. Toate astea înseamnă proceduri. Și înseamnă, înseamnă bani. Studiere legislației foarte, foarte bine, pentru că în momentul în care discuți de banul public, nu ai voie să greșești. Și sunt 40 de milioane de euro la nivel național, parte din ei și la neamț. Și în spate trebuie să existe documente care să stea în picioare și trebuie să fim cât mai transparenți și cât mai ok să facem. Și dacă lucrurile degenerează, suma va fi mai mare. Probabil. Suma va fi mult mai mare. Probabil. Da, ce pot să spun? Bănuiesc că ați primit și posibilitatea de a aduce personal, nu? În plus. Există într-o ordonanță de guvern, există acea prevedere în care pot fi chemați în activitate cei care au trecut în rezervă. Dar nu am gândit-o până acum. Ne calibrăm eforturile cu cei existenți. Poate că ca și instituție cred că avem în ADN ideea asta de expandare sau de a cuceri noi teritorii, da. Cu ghilimele de rigoare, în sensul că sunt activități noi, neprocedurate și trebuie să le iei, să le așezi și să le faci ca în momentul în care te uiți înapoi peste 2 ani să vezi că ai făcut bine ceea ce ai făcut și trebuie să cântărite foarte, foarte bine. Până în momentul de față apreciez eu că ne-am încadrat într-o zonă bună. Deci vă descurcați în momentul acesta, cum ar fi? Da, avem și oameni la Siret, adică suntem întinși, să zicem, ca și activități, dar facem față. În cazul în care, Doamne ferește, lucrurile se strică și vin și mai mulți refugiați, în afară de cele 500 de locuri, ce se prevede într-un caz? Așa cum noi am trimis tabăra noastră mobilă de 200 de locuri la Siret și acolo avem și personalul de deservire de 20 de oameni, la fel și noi avem primite două tabere, astfel de tabere de la alte județe, de câte 200, deci ar fi undeva la 400 de locuri la cort. Nu este tocmai confortabil, dar dacă situația este una excepțională, să spunem, se mai și încălzește afară și vom avea încă 400 de locuri. De asemenea, mai avem o hotărâre de Comitet Județean prin care am solicitat de la rezervele statului 500 de paturi, paturi care deja au fost preluate de către noi, sunt la ISU, paturi care, după cum se poate observa și prin alte centre, fie din capitală Romexpo, dacă nu mă înșel, fie Polonia, există această opțiune de a caza în săli de sport cu paturi la nivelul terenului de sport. Și chiar doamna directoare de la Cartianu a ținut legătura cu una dintre refugiate și spunea că a ajuns în Polonia într-o sală de sport cu 10 de paturi și că aici la noi la Cartianu a fost aproape ca în concediu, ca și condiții. Am văzut că și în voluntar la noi erau cazați studenții din India într-o asemenea sală de sport. Bine, condițiile nu mi s-au părut extraordinare, mai ales că acolo se juca și basket peste paturi, ceea ce... Da, nu e tocmai ok, dar dacă discutăm în sute de locuri de cazare, practic am avea 500 de paturi pe care să le ducem în săli de sport. Gândim săli de sport în ideea de a avea și zonă de dușuri, zonă de toalete, poate și o zonă de servire a mesei, am identificat câteva locații, deci 500 de paturi și 400 de locuri la cort, cu tot cu paturi. Deci acolo avem în dotarea taberei aceste locații. Deci am ajuns la 900.
cu cele 500 deja care sunt de la stat, undeva la 1400, și ulterior vedem și zona de Horeca, să zicem, sau poate simultan, e de văzut unde. Dar dacă funcționează foarte bine transportul, pentru că până nu se umple, da, da. Aici va fi provocarea, în a deflui, să zicem, în mod constant ceea ce vine. Să avem un tampon de 1500, poate 2000 de locuri, cam aici am gândit-o noi în prima fază. Acum e de spus că cei care trec granița, fie pe Iași, fie pe Suceava, în momentul în care urcă într-un mijloc de transport, nu intenționează să se oprească după 100 de kilometri sau 150. Depinde foarte mult de eficiența colegilor de la Iași și de la Suceava, da, ca să noi, tot, acolo tot noi suntem calibrați. Să zicem, IGSU a înființat niște puncte de comandă, să le spunem așa. Am dat și noi oameni în aceste puncte și există o organizare, una dintre dimensiuni fiind cea a transportului. Se identifică disponibilități de transport. Sunt operatori care, mai ales poate în condițiile acestea în care se și plătește de către stat. Și primii ar trebui să fie cei care au asigurat voluntar transportul, da, în primele zile. Da, da, da. Așa ar fi corect. Există o bază de date cu disponibilități și refugiați care intră. Se identifică nevoile, se vede fiecare unde dorește să ajungă. Se face un autocar sau un, da, microbus. Sau chiar îmi spuneau colegii care erau acolo că există niște panouri de afișaj, nu știu, Germania. Ca într-un fel de autogară mare. Da, și în momentul în care s-a umplut cu oameni, a plecat spre destinația idealul respectivă. Acesta este idealul. Idealul acesta ar fi să defluim direct din vâm sau din proximitatea acestor vâm, ca să nu-i duci în cascadă până la Oradea să facă 7 zile din județ în județ sau ceva de genul. Dar cei care trec de acolo, de aceste puncte și ajung la noi, vom avea această preocupare. Deci, cazare, masă și transport ulterior. Da, dacă mai este ceva ce trebuie să transmiteți acum, eu, din punctul meu de vedere, am discutat ce aveam de discutat. Partea aceasta de mulțumire pentru societatea civilă. Sunt mulți care au ajuns, sau nu sunt făcute publice. Noi facem parte de pe niște grupuri, am intrat. Și eu, dar nu poți să faci public ceva, atâta timp cât oamenii respectivi fac, da, lucrul ăsta fără să își, da, încă o dată le adresez întregile mulțumiri. Inclusiv este o farmacie care a colaborat foarte mult pentru că să vină la ceas de seară o solicitare că trebuie un medicament pentru un copil. Anume medicament. Da. Și, da, am văzut. Da. Am și văzut. Există o reacție din partea lor extraordinară. Și este un lucru îmbucurător să vezi această reacție și această mobilizare a societății civile în a ajuta dezinteresat aproape, nu? Pentru că se știa că nu se plătește sau dacă se va plăti, la se va plăti aceea, pe, nu pe se viitor. Da. Adică nu poți să vii. Și nu și-au pus problema atunci. Nu și-au pus această problemă, da, inclusiv cu parte de masă, de hrănire. Doar se solicita numărul de porții și acestea deci, veneau. Îmi pare rău că nu pot să spun, dar dacă vedeam, avem 7 porții de dus acolo și veneau automat 3-4 mesaje. Mă duc eu, las duc că eu. Se duce ăla, se duce, da, ăla. Da, acesta a fost, da, ceva impresionant. Da, din punctul ăsta de vedere, jos pălăria. Repet, într-un context în care opinia publică nu era, să spunem, pregătită să fie cu pâine și cu sare, exact, pe fața ucrainienilor. De asta spun că reacția a fost incredibilă. Vă mulțumesc pentru participarea la emisiune. Nu știu de ce cred eu că în perioada următoare ne vom mai vedea în emisiune. Am această senzație. Am această deschidere. Poate că se reușește această intervenție specială. Sau și poate se, că genul acesta de emisiuni va deschide ochii și autorităților, începând de la cele locale până la cele naționale, și spre asigurarea populației în cazul unui, Doamne ferește, conflict armat, adică când asigur 3% din populație cu locuri de în adăposturi, care nici alea nu sunt puse întotdeauna la punct, ar trebui cineva să gândească. Eu știu că de ani de zile, de cel puțin de când mai citesc bugetele
orașelor și ale județului, la județ nu știu dacă există mint, dacă spun, dar de exemplu la Piatra Neamț noi plătim de ani de zile o sumă de bani pentru apărare civilă, dacă nu mă înșel, așa este. Pentru o taxă de protecție civilă. Taxă de protecție civilă. Niște bani, aparent, nu sunt mulți, dar dacă îi iei și spui, bă, punem la punct un adăpost, punem la punct al doilea adăpost, punem la punct subsolurile tehnice, hai să vedem care e situația la populație. Pentru că multe blocuri au subsolurile pline cu apă, mlaștină, țânțari. Da. Știu, este treaba celor de acolo să-și facă, dar dacă ne uităm într-un bloc în care pe o scară mai sunt 3 apartamente locuite și restul nelocuite sau părăsite, oamenii sunt plecați, e greu. S-a mai investit la, și la Piatra și la Roman, care au aceste taxe de protecție civilă, pe zona de sistem de înștiințare alarmare. Au mai fost achiziționate sirene. E destul de scump, undeva la 130.000. Am văzut, cereau cei de la Hriboca, da, sirene, și erau undeva acolo la 300.000 de lei oferta de bucată, ceea ce mi s-a părut foarte mult. Și forțat, da. Deci, nu știu, dacă sirenele... Este și această o variantă, că aici sunt două tipuri de sirene, electrice și electronice. Electricele doar emit aceste semnale, prin electronice poți să dai mesaj de voce, deci să dai text. Da, da, este... Și atunci e mai bine, doar că în Piatra, am făcut noi la un moment dat, am încercat pe... Erau foarte multe incendii de fond forestier și de vegetație și am încercat să dăm un mesaj scurt. Doar că din configurația terenului se întoarce cumva ecoul și după primele 5 cuvinte, 6, încep să se suprapună. Și atunci trebuie să fii cu mesajul foarte, foarte scurt pentru a-l transmite. Dar da, au existat preocupări. Am înțeles. Da. Mulțumesc frumos! Vă mulțumesc. Oameni buni, aceasta a fost emisiunea de astăzi. Să ne vedem sănătoși și pe cât se poate în pace mâine dimineață la aceeași oră, 8:30, pe știri din Neam și Mesagerul de Neamță.